Slenderman. În română se numește Omul Subțire. Este un personaj fictiv care a apărut ca un fenomen pe internet în 2009. Acesta este descris drept un om slab, nefiresc de înalt, cu o față goală și poartă un costum negru. Acesta are și mâini lungi, iar pe spate tentacule. Desigur, nu este cunoscută cu adevărat înfățișarea sa, fiindcă nimeni nu a scăpat din tentaculele sale, iar sursa imaginilor și registrelor de pe internet este incert. Slenderman de obicei se plimbă, răpește sau traumatizează oameni, în special copiii. Acesta este cunoscut în special pentru abilitatea sa de a se teleporta, astfel urmărind oameni și apărând neașteptat în spatele lor. Slenderman este un om subțire. Se spune că umblă prin pădurile întunecate din America de Nord și nu numai, iar cine pune în pas în pădurile lui se trezește în mijlocul acestora. Lui Slender îi place să-și chinuie victimele. El se poate teleporta, vrând să facă dreptate în pădurea sa. Există o incertitudine în privirea existenței lui, părerile fiind împărțite. De obicei, odată cu prezența lui, se raportează și dispariții misterioase, motivul pentru care nimeni nu cunoaște comportamentul său. Slenderman are și o poveste, care face legătură cu multe alte mituri, special cu Zalgo, care este dușman. Iar acestea fiind spuse, se trece la proba numărul 1. Nord Hills, California, ferma familiei Henderson. Familia Henderson a fost formată din 3 persoane, tatăl Ted, soția lui Judy și micuța Tracy de doar 6 ani. Familia Henderson era cunoscută de la începutul anilor 1800, deoarece avea o renumită fermă, în care au trăit de generații întregi. Într-o seară de vară, mai exact pe 15 iulie 1953, telefonul de la secția de poliție din Nord Hills suna, iar cei ce vorbesc cu forțe de ordine sunt vecinii familiei Henderson, alarmați de țipete și focuri de armă. Șeriful Clint Detterman, de doar 54 de ani, și cei 2 novici, Dan Parks, de 24 de ani, și Chris Finis, de 33 de ani, au ajuns la fața locului la 8:34 am. Cei 3 au găsit animalele libere pe câmpurile din împrejurimi și în graj au găsit caii familiei cu trupurile sfârtecate, de parcă ar fi fost atacați de familiile de animalele sălbatice. Holul, bucătăria și camera de zi erau pline de sânge. Ted a fost găsit în dormitor, baricadat după niște mobile, iar lângă el zăcea soția lui, moartă, cu trupul găurit de ulanți. Ted încă ținea arma în mână. Micuța Tracy era de negăsit. Ted era foarte speriat, nu realiza că noi ne aflam în cameră. L-am întrebat ce s-a întâmplat și unde e fiica lui. Nu ne-a răspuns. Ted a fost arestat și condamnat pentru uciderea soției lui, dar din cauza statutului său mental a fost dus la spitalul de psihiatrie Jenkins. Proba cu numărul 2. În următoarea probă veți avea un mic filmuleț, iar întâmplarea este asemănătoare ca și în proba numărul 1. Este vorba despre o familie care și-a pierdut fiica. Okay, we're recording now. Thomas, would you like to start from the beginning? Am I? Yes, Thomas, you're safe. Now, can you start from the beginning so that we may try to understand the events that happened? Okay. My daughter Jessica, she'd been outside playing at a friend's house, and we only lived up the street. They actually only lived up the street. I'm sorry. It started to get dark out, and I had called her friend's parents that she needed to get home. They told me that she left over a half hour ago. Well, they're only a 5-minute walk away, so Is this where you left the house looking for her? Yes. We live in a wooded area, and I knew she liked playing there with friends, but going alone didn't make sense. Okay, so what happened next? I was calling Jessica's name, and it had been really getting dark out now. I was walking through the woods, looking and listening to anything. I remember suddenly feeling sick, like nauseous in the stomach, like I wanted to throw up. And I started getting ringing in my ears. Then Thomas? That thing! That nightmare! No, it! Jessica's clothes. One of its
one of his hands. You do. It's okay. Can you please describe what he looked like? It was tall. It appeared to be wearing a suit, but there's no way it was human. There's no way. The arms are almost to the ground. I've never seen anything like it. It's face. It's okay, Thomas. You can continue. That horrible fucking face! Just staring at me! But no, there was no face! There was no eyes! What did I see? Thomas, please calm your... No! No! I fucking saw you, son of a bitch! It took my Jessica! It's now coming for me! I can't sleep! I can't live! You don't know! You don't know! Oh God! Oh God! Thomas, calm down. Ah! It's right there! Use your hand. Toss it. Holy crap!